Ziua poliției locale, sărbătorită cu ocazia Sfinților Constantin și Elena, are loc ziua porților deschise la Poliția Locală Timișoara. Noi așteptăm și am invitat atât copii de la școlile cu care colaborăm și nu numai, cât și adulți, orice cetățeni pot veni să vadă cu ce se ocupă Poliția Locală Timișoara, cine sunt polițiștii locali, care sunt atribuțiile, dar și dotarea cu care colegii mei acționează în teren. Și mă refer aici la, spre exemplu, aparatul cu electroșoc, cătușe, tonfe, dar și pliante informative, autovehiculele cu care polițiștii locali acționează în teren, bicicletele, motoscuterele. S-a amenajat în acest an și un mini-poligon de tragere pentru copii, evident cu Airsoft, spre deliciul copiilor, pentru că ei se bucură de astfel de evenimente. Și după cum se vede, deja au început să vină. Îi așteptăm cu drag în fiecare an. Practic am ajuns anul acesta la cea de-a noua ediție. Manifestarea a loc din anul 2013, singura perioadă în care s-a întrerupt a fost în perioada pandemiei și s-a bucurat de fiecare dată de un real succes. De aceea s-a și decis să se organizeze în continuare. Așa că îi așteptăm astăzi și ne bucurăm și le mulțumim că ne-au trecut pragul. Haideți, vă rog, la mașină. Unde veți trage un pistol cu bilet ca să vedeți despre ce este vorba.